m-am ridicat. Am tras mereu cu casa mea, copiii mei, nevasta mea. Și fericit și supărat, când am căzut, m-am ridicat. Am tras mereu cu casa mea, copiii mei, nevasta mea. Haide! Pentru Laurențiu și pentru viața lui, pentru soroaia lui și copiii lui frumoși. Pentru domnul Fane și pentru Mictale care reprezintă această piesă. De la Laurențiu, mulțumim mult de tot. Mai adevăr. Am alergat atâția ani să strâng averi, să strâng mulți bani, prin ploi și frig neobosit. La viața mea nu m-am gândit. Am alergat atâția ani să strâng averi, să strâng mulți bani, prin ploi și frig neobosit. La viața mea nu m-am gândit. Și fericit și supărat, când am căzut, m-am ridicat. Am tras mereu cu casa mea, copiii mei, nevasta mea. Fericit și supărat, când am căzut, m-am ridicat. Am tras mereu cu casa mea, copiii mei, nevasta mea. Pentru Soraya number one, viața lui Laurențiu, mă, să știe. Ce spune Laurențiu vorba de asta? Ce i-am promis lui fata mea, că voi munci pentru ea. I-am promis la-l meu băiat, că am să muncesc să-l fac bogat. Ce i-am promis lui fata mea, că voi munci pentru ea. I-am promis la-l meu băiat, că am să muncesc să-l fac bogat. Și fericit și supărat, când am căzut, m-am ridicat. Am tras mereu cu casa mea, copiii mei, nevasta mea. Și fericit și supărat, când am căzut, m-am ridicat. Am tras mereu cu casa mea, copiii mei, nevasta mea. Și vreau mi minor curat acolo să cântăm piesa. Sol, auzi, sol. Ia sol. Dă-i drumul! Pentru cum e triu aici, pentru toată lumea bună! Aia care se potrivesc în melodia asta.